Da, bună seara, bine v-am găsit la Raport Special. Vă mulțumesc că sunteți alături de noi. Avem foarte multe subiecte astăzi, însă eu nu pot să îmi scot din cap imaginile alea de la Botoșani, din comuna Frumușica, cu acele frumoase panglici puse pe țeava de gaze, cu soborul de preoți venit la inaugurare, cu domnul primar, care, iată, le-a făcut un cadou minunat consătenilor săi. O să discutăm imediat despre acest subiect, însă mai avem și alte teme pe care le vom aborda astăzi împreună cu Sarmiza Andronic, analist politic. Bună seara și bine venit, Sarmiza! Alex. Mulțumesc foarte mult că ești alături de noi la Raport Special, nu ne-am mai văzut de mult timp, abia aștept să vorbim. Este alături de noi și domnul Nicu Fălcoi, deputatul SR. Bună seara și bine ați venit. Mulțumesc pentru invitație. Și eu vă mulțumesc, la fel cum îi mulțumesc și domnului Dorin Cojocaru, președinte April, Asociația Patronatelor din Industria Laptelui. Da. Am zis bine, da? Da. Bine ați venit și domnul Păunel, Ion Păunel, legumicultor și președinte al Sindicatului Producătorilor Agricole, este alături de noi. Bună seara, domnule Păunel. Invitațiilor și bineînțeles telespectatorilor. Bun, este marți și noi am deprins un obicei. Marțea, colega mea Andreea Neacșu, sau Andreea știe tot cum îi mai spunem noi, merge în piețele din capitală să vedem ce se mai întâmplă, cum au evoluat prețurile, pentru că, din păcate, vorbim despre, da, o evoluție, adică au tot crescut. Iată ce a constatat Andreea. Bună seara, Alex! Avem din nou numeroase scumpiri față de săptămâna trecută și foarte puține stagnări de prețuri. Așa cum era de așteptat, este săptămâna mare, mai sunt doar câteva zile până la Paște, iar ouăle sunt mai scumpe în supermarket, de la 56 de bani bucata la 62 de bani. În schimb, în piețe rămâne prețul de 70 de bani pentru un ou. Scumpiri avem și la zahăr, un ingredient de care avem nevoie la cozonac. La unul dintre tipurile de zahăr monitorizate am găsit o scumpire de la 2 lei și 99 de bani la 3 lei și 19 bani. S-a scumpit și laptele, dar nu toate tipurile. Cea mai mare scumpire pe care am observat-o este de 1 leu, de la 6 la 7 lei litrul. Ne-am uitat și la legume, cartofii sunt mai scumpi în supermarket și mai ieftini în piață cu câțiva bănuți, dar sunt importanti și aceia, mai ales în această perioadă. Roșiile cherry sunt ceva mai scumpe astăzi față de acum 7 zile, chiar cu 1 leu, dar în schimb, comercianții din piețe au mai lăsat puțin la preț, vând acum kilogramul de roșii grase cu 18 lei și nu cu 20, cum o făceau săptămâna trecută. La capitolul carne, lăsând la o parte carnea de miel, despre care s-a tot vorbit și știm că este mai scump în săptămâna mare, vorbim despre carnea de pui și porc. S-au scumpit pulpele de pui cu 2 lei, la fel și cotletul de porc sau pulpa de porc, unde am văzut o creștere de preț de 50 de bani. Domnule Păunel, diferențele de preț sunt foarte mari față de ce vând fermierii, legumicultorii, distribuitorilor și ce cumpără oamenii când se duc la magazin. De unde această problemă? Este lanțul prea lung? Că se tot vorbește despre scurtarea lanțului, practic. Este bine spus, se vorbește, dar din păcate nu se întâmplă, dar aveți pe domnul Cojocaru acolo și dacă greșesc cu ceva, cu siguranță mă va corecta. Prețul la producător de fiecare dată este un preț mai mic, de aici pe lanțul de aprovizionare mai intervin poate unul sau doi distribuitori și bineînțeles magazinul final, retail-ul sau cine este, care și el la rândul lui trebuie să spună adaosul lui și toate celelalte taxe. Dar aici vorbim de un comerț civilizat, care se desfășoară prin magazine, prin diverse lanțuri de magazine și așa mai departe. Nu vorbim de comerțul care se desfășoară în piețele agroalimentare, unde aici putem întâlni atât pe producătorul agricol, dar din ce în ce mai puțin, și bineînțeles pe renumiții, să le spunem, nici intermediari, nici samsari, revânzători, care de obicei, în asemenea perioade ale anului, când consumul crește, mai încearcă anumite scumpiri în funcție de cererea pe care o are produsul respectiv. Urmărim totuși ce se întâmplă în săptămâna mare de câțiva ani de zile și în săptămâna înaintea unor sărbători mai importante din România, au fost de fiecare dată anumite produse care au avut, sau să fim puțin mai direcții, deci creșteri speculative de preț în funcție de cerere. Dar acest lucru nu s-a întâmplat la producătorul agricol și nu se întâmplă la producătorul agricol atât în perioadele sărbătorilor pascale, cât și atunci când producția este mult mai mare. Domnișoara, dacă îmi permiteți, a prezentat câteva prețuri. Nu văd creșteri foarte
foarte mari. Păi da, nu sunt creșteri foarte mari, pentru că noi am făcut o comparație cu săptămâna trecută. În fiecare marți, colega noastră Andreea Neacșu merge la piață, dar vedem că de la o săptămână la alta prețurile sunt tot mai mari. Da, nu sunt diferențe spectaculoase, dar sunt. Adică ne-am fi dorit ca măcar să stagneze undeva această evoluție a prețurilor. Și aceste prețuri, ca idee, se datorează și faptului că atât partea de inputuri și tehnologie agricolă și tot ceea ce înseamnă pentru producător consum, pentru a produce o legumă, un litru de lapte sau și așa mai departe, au crescut și ele substanțial și cred că am mai abordat acest subiect și altă dată. Eu vreau să vă povestesc câteva cuvinte despre tomată, tomata românească, care și-a avut apariția în piețe de aproximativ 2 săptămâni de zile. Aici vorbim de o tomată extra timpurie, care se găsește și pe mesele românilor, dar cu un preț destul de mare, pentru că acesta este primul produs pe care legumicultorii l-au scos noile condiții de creștere ale inputurilor, ale energiei și ale combustibilului. Păi da, înțeles că prețul unui kilogram de tomate la producători este undeva între 20 și 27 de lei. Așa este, în funcție de calitate și mai bine spus calibru. În funcție de calibru, prețul la producător pleacă de la 25 până la maxim 26 de lei sau poate chiar 27 la anumite condiții. Dar vreau să fac o precizare aici și după aceea mă opresc. La această dată avem în România maxim 100 de producători agricoli, vă spun încă o dată, în România, maxim 100 de producători agricoli care au reușit să scoată tomatele la această dată, din care 90% sunt din județul Olt. 100 de oameni la această dată, 100 de legumicultori, nu pot acoperi necesarul pe care îl are piața românească, dar și aici vedem prețul la producător 20, 25, 26 de lei, iar la revânzător undeva de la 40 până la chiar 50 și 55 de lei pe kilogram. Producătorul la acest preț câștigă între 2 lei și 4 lei pe kilogram, iar revânzătorul vedem și noi că merge cu adaosul de la 80 până la 100%. Într-adevăr, nu putem să intervenim pe partea de adaos comercial, dar cred că în aceste timpuri destul de grele, atât pentru noi producătorii, cât și pentru noi consumatorii, cred că un adaos comercial de bun simț era mult mai ok, adică la un preț de 23 dacă aplică. Poate interveni cineva, până la urmă este economie de piață. Ar trebui să intervină cineva ca să nu-și mai pună intermediarii o marjă de profit atât de mare. Deci domnul Păunel a explicat foarte frumos pentru telespectatori ce înseamnă comerț hipermarket, ce înseamnă piață agroalimentară de cartier. Acolo sunt unii producători care au lanțul scurt între producători și clienți, dar sunt și societăți comerciale sau persoane fizice autorizate care sunt comercianți. Ei cumpără din angrouri sau de la producători, își pun adaosul comercial și revând. Aceea trebuie să aibă casă de marcat. Da, așa e deosebim. Din ce am văzut, e multă fraudă pe trasabilitatea produsului. Și aici poate să intervină. ANSVSA-ul, direcția de non-animal. Adică tu dacă cumperi roșia de la... Deci mi-a arăs documente, de unde ai luat-o? Avizul de însoțire a mărfii. Dacă ai luat de la fermierul român, ai luat cu 27, da? Și ai scris că ești producător. Aici intervine ANPC-ul și spune înșelarea consumatorului, ordinul 29.192. Da, sau ai regulamentul 1169. Deci sunt câteva... Acum și poliția locală își arogă dreptul de a verifica eticheta, dacă nu știați, că primăriile vor și ele să verifică. Pentru că victimele suntem noi. O verifică. Adică avem mai multe. Eu am văzut la Moghiuroș că verifică, dar ei nu cunosc legea, că în procesul la verbal trebuie să scrii legea și articolul în baza care de-aia e așa. Ce se întâmplă? Și iar am urmărit și eu presa, cu acei 45 și 50 de lei kilogramul și toată lumea făcea scandal că vai, că e o speculă, că producătorul i-a ajutat, dar uite că vinde cu atât. Trebuie să înțeleagă telespectatorul că ei revând, iar prețul la raft este politica comerciantului. Aici vorbim de piața de cartier. În hipermarket e altă politică. Acolo sunt contracte negociate pe 6 luni, pe 12 luni. Se aduc ce marfă atât din România cât și din Turcia sau țările Uniunii Europene. Deci e o gamă diversificată. Ce trebuie să facă ANSVSA-ul? Trebuie să tempereze un pic acest fals, să ia pe trasabilitate, să dacă are documente pe produs, pentru că acești intermediari creează concurență neloială
pentru producător român, dar și ați pentru... Ați spus foarte bine, ce trebuie să facă ANS... VSA. VSA, da? Națională de ce nu face? Că e clar că nu face din moment ce noi ajungem să dăm atât de mulți bani pe toate produsele. Gândiți-vă câte piețe sunt în București, câte sunt în România și mai avem și granița cu Moldova și Ucraina acum și o parte din acești angajați sunt mutați pe partea aia. Deci ar trebui mărit anvelopa să facă urgent angajări, dacă vreți. Autoritățile pot să urmărească trasabilitatea mărfii. Sunt perfect de acord cu dumneavoastră, dar în ceea ce privește prețul mărfii, n-au ce să facă. Asta să fie cât se poate de clar. Pentru că este o piață liberă și prețul se stabilește în funcție de cerere și ofertă. Atâta timp cât cererea este de 10 ori mai mare decât oferta, e firesc ca prețul să ajungă acolo unde este. E drept că autoritățile au datoria, nu numai dreptul, să verifice trasabilitatea mărfii, să acolo unde e un vânzător care spune că e producător, să-l ia de moț, să dea cu el departe de tot. De produse foarte perisabile aici. Sigur. Și atunci dacă tu vinzi produs românesc sau amestecat, că acum așa se practică, ei roșii românești le amestești cu alea din Turcia, alea din Turcia automat că rezistă mai mult ca și perisabilitate, pentru că au un conservant adăugat pe membrană, pe când astea românești nu au. Și atunci trebuie în perioada asta de speculă, să spun eu, săptămâna mare, să faci puțină curățenie între ei. Sunt perfect de acord cu dumneavoastră în ceea ce privește corectitudinea vânzării, corectitudinea declarațiilor pe care vânzătorul le face, dacă e producător, dacă e doar comerciant. Asta da, dar în privința prețului nu ai ce să faci. Că prețul român e stabilit de piață. 27 de lei kilogramul. Sigur. Pentru că el dacă nu vinde, îi se strică marfa. Eu mă duc la apă și zic, tu ce ești? Că acolo în piață e altă lege care trebuie să acorzi 40% din spațiu producătorului român care se vândă în baza unui carnet de comerciant, carnet de producători, până la 2015, cât că e legea. La sfârșitul zilei ar trebui să treacă cantitatea. Da, eu din ce văd aici, intermediarii fac profit mai mare decât producătorii. Știu cum sunt. Întotdeauna. Deci eu îmi aduc aminte că acum 2 săptămâni discutam la Etno despre cum o să ajungă tomata 30 de lei kilogramul și ne puneam toți mâinile în cap. Astăzi vorbim despre 40 de lei și n-au chiar trecut 50. Decât 2 săptămâni, chiar 50. Întrebarea este cât mai crește acest preț. Pe de altă parte, astăzi suntem în săptămâna mare. Urmează câteva zile în care cei care, mă rog, vânzătorii din piețe și poate nu supermarketuri, dar cei din piețe își vor face buzunarele pline. De obicei, în fiecare an, crește prețul în săptămâna mare și, mă rog, pe bună dreptate a explicat domnul Folcoi despre ce e vorba. Bun, ok. Problema este că până acum aceste prețuri scădeau. Un leu, doi, trei. Mi-e teamă că rămânem cu prețurile astea sau poate chiar mai mari. Adică asta este noutatea pe care o aduce dacă acest an. Dacă eram prin 2019, ce vă spuneam așa, în hipermarketuri, de obicei în săptămâna mare sau înainte de Crăciun, cu o săptămână, apar promoțiile, tot felul de multipack-uri, 2 plus 1 gratis. Știți că m-am gândit la asta. Cum e cu promoțiile de Paște? Cum e cu promoțiile dar de piețe. Sărbătoare? Există ele în supermarketuri? Eu mă îndoiesc. Eu n-am văzut nicăieri. Dacă dumneavoastră știți. Acum un an. Existau aceste contracte negocieri cu baieri în hipermarket în care pe lângă prețul și alte adausuri se treceau și câte promoții face anul ăsta, da? Și de câte ori apare în revista noastră, câte de când în piață nu există așa ceva. Acum, având o piață volatilă, foarte volatilă, cu creșteri ale costurilor de producție și combustibil, transport, marfă, de la săptămână la săptămână, nu prea mai poți să spui scad prețurile acum, că după Paște o să-mi revin la un preț normal. Adică eu să zicem că scad cu 20% prețul cu o săptămână înainte și după aceea, după Paște, își revine la prețul normal. Pentru că acum se va negocia de la lună la lună. Nu mai e cum era acum 2 ani, negociai o dată pe an cu baierul. De ce atât? Teama mea se confirmă. Aveți dreptate. Păi nu, astea alte cauze care se vor scumpi de la 1 mai. Nu contează cauzele, contează ce rămâne, iertați-mă, ce rămâne în buzunarul omului. Corect. Sau ce are ce în rămâne, buzunar. Nu are legătură cu costurile. Dumneavoastră puteți să veniți să ne explicați. Oamenii pot înțelege fenomenul. Dar până la buzunarul omului... Păi, suntem într-un cerbicios. Că vă e teamă că vor rămâne prețurile acestea. Nu, dar tocmai de buzunar este vorba, să știți. Și prețurile nu vor rămâne acolo sus, pentru că omul nu-și poate permite scădea, să le cumpere. Dumneavoastră. În opinia mea, da, cu siguranță, pentru că cererea va fi mult mai mică decât este acum. Suntem în săptămâna mare. Toată lumea vrea să cumpere, firește, cererea este foarte mare. Oferta nu este cererea atât de mare. Cererea, să știți că nu e foarte mare. A scăzut cu 25% comparativ cu anul trecut. Tot din cauza prețului a scăzut, pentru că prețurile sunt foarte mari. Nu prețurile sunt problema, ci puterea de cumpărare.
De acord cu dumneavoastră. Sunt corelate. E altă politică. Atâta timp cât salariile au rămas aproape neschimbate, iar prețurile au explodat, firesc, puterea de cumpărare a scăzut foarte mult. Ăsta e cadoul actualului guvern pentru populație. Deci am mai spus, discutăm și despre costurile asta mai târziu, dacă au crescut, prețurile sunt cele normale, problema este că suntem noi săraci. Aici este problema. Iar această sărăcie este rezultatul a lipsei de acțiune a guvernelor în ultimii 5-10 ani. Deci să nu venim acum să spunem că acel om își vinde roșiile cu prețuri mari. Nu, el are niște costuri de producție, are energie, gaz, transport, oameni angajați. De ce dăm vina pe prețul? Nu, pe puterea de cumpărare. Faceți comparație cu țările din Uniunea Europeană care suntem în 2020 mult prea săraci. Au ajutat economia. Aveți perfectă dreptate. Suntem mult prea săraci, veniturile noastre au rămas aceleași, dar dacă ar fi să facem un calcul și să vedem exact unde ne raportăm, uitându-ne și la inflație și la cursul leu-euro, o să vedem că de fapt ne-au scăzut veniturile. Da. În timp ce cheltuielile au crescut. Dar Sarmiza, înainte de emisiune, ne-a dat o veste bună. Deci chiar există speranțe, se întâmple cum ce spunea și domnul Fălcoi, să mai scadă prețurile. Pentru că acum 2 săptămâni eram la un magazin aici lângă Etno și a intrat o femeie care a cerut un litru, o sticlă de ulei, și vânzătoarea a întrebat-o de care doriți. Și a spus, vreau pe cel mai ieftin. Cel mai ieftin, 11 lei. Nu, eu astăzi am găsit... Astăzi, în schimb, da. Da, astăzi am găsit cu 8 lei și am întrebat și eu, pentru că, sigur, toți avem magazine în care ne simțim bine și unde ne împrietenim cu vânzătorii. Am întrebat-o pe o doamnă de acolo dacă este din vechiul lot sau de ce e așa de ieftin. Și a zis, nu, ăsta este prețul. Pot să vă dau vești că m-am uitat pe bursă acum 3 zile. Și ceea ce văd eu pe bursă are ca un impact pe piața românească am la 6 luni. Uleiul de palmier din Malaezia. Ei, nu am luat ulei de palmier, am luat ulei de floarea sa. Și este cel pe care eu îl folosesc în mod normal. Adică nu n-am zis nicio secundă, cum spunea Alex mai devreme, dați-mi-l pe cel mai ieftin. M-am dus eu și mi l-am luat de la raf, dar m-am dus chitită spre acel ulei. Mai este alături de noi domnul Păunel și înainte de a-i mulțumi, vreau să ascultăm și părerea dânsului. Domnule Păunel, credeți că sunt șanse ca după sărbători prețurile la alimente să scadă totuși? La o parte din alimente, și vorbim aici de legumele și fructele proaspete, cu siguranță vom înregistra scăderi față de prețurile care sunt la această dată. Deci noi vorbim tomată la ora asta, este trufanda, puteți spune chiar un produs de lux, dar aș vrea să vă spun și despre legumele verdețuri, care se vând la prețuri ca acum 20 de ani sau chiar mai micuțe. Acum mă întorc de la o livrare către un distribuitor care la rândul lui livrează marfă către un mare retail din România și aș vrea să vă spun cât a livrat ceapa verde. Pentru dumneavoastră, 16 bani firul. Da? 5 fire, noi luăm cu 80... 2 lei de la hipermarket. Da? 5 fire, 80 de bani. Prețul ăsta nu l-a obținut, cred că, nici în anii 2000, dar nu mai contează. Deci legumele verdețuri, care de obicei erau în mod tradițional trufandalele de sezon ale românului pentru masa de Paște, ceapă verde, rie de lună, salată, spanac, măran, pătrunjel, se vând de la 50 de bani legătura la producător până la maxim 80 de bani legătura. Cu cât se regăsi ele în magazine și în hipermarket, nu știm. Deci nu peste tot sectorul au fost creșteri mari de produse. De prețul la produse. Alimentele de bază, cum a spus și domnul Cojocaru, ele se negociază într-un fel sau altul la diverse burse din lume și vom vedea aceste prețuri peste 3 luni, 6 luni și așa mai departe. Aici cred că, într-un fel sau altul, poate statul ar putea interveni vis-a-vis de limitarea, poate, a adaosului comercial, dar nu știu cât se poate face acest lucru. Nu vorbim de preț, de limitarea adaosului comercial, practica de retail. Și presupun că vom avea totuși un an bun din toate punctele de vedere, atât pentru noi care producem să ne acoperim cheltuielile și să ducem și noi o viață normală în satul românesc, cât și pentru dumneavoastră consumatorii care, încă o dată confirm și eu, nu vedem o creștere substanțială a veniturilor și din potrivă, în județul Olca, idee, în Slatina, vă spun că aveam câteva întreprinderi care se mișcau, s-au mișcat foarte bine, aduceau foarte mulți bani la economia locală și foarte multe locuri de muncă, se simte influența războiului din Ucraina, o parte din ele o să-și închide porțile, o parte din ele au trimis în șomaș și de aici vă dați seama că până la urmă, dumneavoastră, consumatorii deveniți în ce mai reticenți și nu aveți cu ce să cumpărăm. Cred că niște politici mai, nu mai știu cum să le spun, din partea
Guvernului României ar fi mult mai bune. Pentru mine personal și termin cu asta, cred că acel voucher de 50 de euro la 3 luni de zile este... La două luni. La două luni, dar oricum, reprezintă foarte puțin, așa este. Da, e o gură de aer. Să dă, nu se ia. Da? Orice bani băgat în circuit e binevenit. Mulțumesc foarte mult, domnule Păunel, că ați fost alături de noi la Raport Special. O să discutăm în câteva momente și despre acel voucher. Acum, dacă mai aveți de tras o concluzie pe marginea acestui frumos subiect... Concluzia mea este că decapitalizarea societății ne-a băgat pe toți într-un cer vicios. Creșteri costuri, energie, gaz, transport, scădere, putere, cumpărare, scad vânzările, scad randamentele. Eu vă spun că nu se mișcă piața. De-aia mi-e teamă. Pe marfa nu circulă, pentru că de obicei în postul Paștelui, postul Crăciunului, scădeau vânzările cu 20% pe industria mea, pe care o reprezint. Dar acum vă spun că e mult mai mult de 20%. Cred că să comparativ cu 2019, ani să nu iau pandemia 2020, 2019 e încă un 25%. Și la mezeluri, din ce am văzut prin magazin. Ca să mergem mai departe, ce preferați? Că vine Paștele și o să mâncăm cu toții cozonac? Cozonacul făcut în casă sau cel cumpărat de la magazin? Să știți că eu am întâlnit și cozonac făcut în casă, care este foarte bun, și cozonac făcut la magazin, care este foarte bun. Eu sunt orășan, m-am născut în oraș, trăiesc în oraș, mai greu cu făcutul cozonacului. E drept că mama, pe vremea când putea, când era mai în putere, făcea cozonac de cele mai multe ori și mâncam cozonac făcut de mama. La oraș? La oraș, ei, chiar la oraș. Cozonacul făcut la oraș are alt gust decât sunt perfect de acord cu dumneavoastră. Aragazul e vinovat. Da, problema este că mai nou, de când mama nu mai poate să facă acești cozonaci, bineînțeles că apelez la comerț. Îi cumpăr și eu de la producători. Caut cel mai bun producător, de-a lungul timpului am tot testat diversi producători din orașul meu din Timișoara și am găsit unul la care mi se pare mie că gustul cozonacului se apropie cel mai mult de acel gust pe care îl știam și care îmi plăcea. V-am întrebat pentru că tot mai puțini români aleg să prepare cozonacul în casă. Majoritatea și de la un număr, de fapt nu, de la an la an tot mai mulți preferă să-i cumpere de la magazin. 42% dintre români cumpără cozonaci din magazine, 37% dintre români îi cumpără din brutării și în momentul de față, apropo de sate, de mediul rural, că spuneam că acolo cozonacul are un gust mult mai bun, doar 56% dintre românii de la sate mai prepară acasă cozonaci. Restul preferă deja să-i cumpere. Acum nu știu, e un lucru bun sau nu? Și eu aveam pe un furnizor de cozonaci la o rețea de cofetării și făceam comandă, foarte fain, bun, dar patronul a vândut cofetările și nu mai, nici cozonacii nu mai sunt ce au fost. Acum depinde, sunt brutari de cartier care fac și pâine cu maia și tot felul, depinde, gusturile nu se discută, fiecare cu preferințele. Nu e vorba numai de gusturi, eu cred că societatea se schimbă în ansamblu ei și nu e vorba numai de societatea românească, vorbesc la nivel mondial. Ne industrializăm, ca să spun așa. Sunt din ce în ce mai puțin. Suntem mai comozi. Așa este. Asta nu este situația. Nu mă leg de costuri, că e mai ieftin să-l cumpere. Evoluția, dacă vreți, sau involuția, cum vreți dumneavoastră să o catalogați, societății, în general. Pentru că, până la urmă, asta este. Pe vremuri erau mult mai multe lucruri sau mâncăruri făcute în casă pe care le apreciam. Acum, din ce în ce mai puține sunt acestea. De cine mai face tobă? Țin minte cum ne uitam la americani care mănâncă foarte mult mâncare semi-preparată. Doar se duc acasă, o aruncă repede într-un cuptor cu microunde. Da, ni se părea ceva așa. Și nouă ni se părea ceva absolut ieșit din comun. Uite că din ce în ce mai mulți români fac și la noi chestia asta. Noi știm că oamenii de la țară, pe care noi îi respectăm foarte mult și iubim, fac mâncare în casă. Întrebarea mea este, dacă bunica mea, Dumnezeu să o odihnească, ar fi avut de unde să-l cumpere, l-ar fi făcut? Pentru că, până la urmă, face ține de timp și asta este. Am trăit tradiție, alte vremuri. Cultură, e un ritual. Hai să-i spun că era un ritual. Este. Era un ritual și mirosea în casa cozonac și era foarte bine. Dar să știi că oamenii nu s-au schimbat prea mult. Cei care vor să facă în casă cozonac, fac și astăzi. Și astăzi avem ocazia. Eu nu mai pot să mănânc cozonac făcut în casă. Mama mea nu mai e Dumnezeu să o ierte. Ea făcea niște cozonaci extraordinari. Și soția mai face așa, acum, pentru ritual. Caut și eu, când spunea domnul Cojocaru, o cofetărie sau o brutărie care face niște cozonaci mai buni și asta. Unele chiar sunt foarte bune, unele cofetării sunt foarte bune. Și rentabil, ca spuneam și cost. Spuneam ceva mai devreme că o să vorbim un pic despre acel voucher de 50 de euro acordat odată la două luni. S-au făcut calcule cât ar însemna, 4 lei pe zi, ce se pot, mă rog, doi covrigi, s-a tot discutat despre asta. E, avem acum o informație nouă.
Cum că am cam discutat degeaba despre acest voucher? Pentru că este posibil ca cei de la Comisia Europeană să nu fie de acord cu acordarea acestui voucher. Iată ce spune domnul Marcel Boloș, cred că ați auzit de dânsul, ministrul interimar al investițiilor și proiectelor europene. Să poată să fie în acest pachet de măsuri economico-sociale și dacă ați văzut, s-a și discutat de 50% de contare din bugetul Uniunii Europene și 50% de contare din bugetul stat. Și e posibil? Ei, aici trebuie să fim atenți ca în momentul în care se alocă aceste resurse, bugetul și în momentul în care se fac cheltuielile, să le facem după procedurile Uniunii Europene. Pe sigur, Comisia nu va fi, nu cred că va agrea, nu știu să vă spun acum că e prematură discuția, dar nu știu să vă spun dacă ne va lăsa să fie doar o măsură temporară și după aceea să nu mai dăm și iar să o dăm și să nu mai dăm. Eu v-am spus care este abordarea Comisiei și obiectivele pe care le urmăresc atunci când se acordă o finanțare, pentru că ei urmăresc să susțină categoriile cele mai sărace de beneficiari. Adică cum adică? Era un banc cu dănuț, cu ursul, mă rog. Adică cum adică? Am vorbit atât de mult despre aceste ajutoare pe care le dă statul cetățenilor care abia se descurcă, despre mixul de soluții pe care le așteptăm de la începutul iernii și am ajuns la, ne apropiem de sfârșitul lunii aprilie, că va fi de la 1 iunie această măsură implementată cu cei 50 de euro care vor fi acordați din două în două luni și acum aflăm că stați așa puțin, că s-ar putea să nu se poată. Pe mine mă deranjează foarte tare felul ăsta de a comunica celor de la guvern. Eu cred că acești bani se vor da. Sunt însă câteva întrebări la care eu personal nu am primit răspunsul și sunt absolut convinsă că oamenii din fața televizorului se întreabă și ei același lucru. Dacă există acest voucher de 250 de lei, cum se cheltuiesc banii ăștia? Adică eu pot să încurajez producția din România să mă duc la țăranul din piață să cumpăr cu acel voucher? Nu. Doar deci 6 produse. Bun, nu. Despre asta e vorba. Nu. Eu vorbesc despre, despre faptul că acești bani cred că pot fi cheltuiți toți odată într-un supermarket. Pentru că nu înțeleg cum se sparge acest voucher. Adică eu mă duc cu un voucher. Cine îl decontează? Exact. Da? Deci eu mă duc la piață, da, cu voucherul de 250 de lei, pot să cumpăr. Avem așa ceva, carduri pentru familii defavorizate. Nu, eu întreb, dacă eu vreau să-mi cumpăr cu voucherul ăla un singur kilogram de orez, nu o să pot. Iată, trebuie cheltuiți toți odată. Asta spun. Și unde adică cheltuim? Trebuie să mă duc la un vânzător. Nu sunt atât de optimist cum sunteți dumneavoastră. Bun. În ceea ce privește acordarea oricum, poți să-i doar carne de pui, ouă, sunt doar 6 produse. Alex, n-are importanță. Poate vrei carne de porc. Nu. În cele 6 produse există și cartoful pe care pot să-l iau din piață sau trebuie să-l iau din supermarket. Păi nu, că luna asta ți-ai cartofi și luna viitoare ți-ai carne de pui. Despre asta e vorba. De fapt, nu, peste două luni ți-ai carne de pui. Dar eu cred că această comunicare defectuoasă ne dă pe toți peste cap. Eu nu știu că se vor da voucherele sau nu, eu sper că da, tind să cred că da. Însă faptul că vine un ministru din guvern și își pune întrebarea dacă Uniunea Europeană ne lasă, este un ac în spatele nostru. Pentru că bine ar fi fost ca toate aceste lucruri să fi fost rezolvate și abia pe urmă să iasă cu o comunicare publică în conferință de presă, să răspundă jurnaliștilor la toate aceste întrebări. Guvernul a anunțat aceste măsuri și un membru al guvernului vine acum, după ce au fost anunțate măsurile, să pună problema dacă se pot ține sau nu fracturi. Pot să-i recomand ceva, domnului premier? Sau ipocrizie. În situații de criză, pe comunicare, că e o situație de criză, comunică o singură persoană. Da, asta discutam și noi pe vremuri. Dar nu, așa se face. Și atunci discută premierul și ministrul de finanțe. Nu mai are drept de cuvânt. Domnul Falcoi, vreau să spuneți mai multe? Că sunteți în opoziție. Da, nu cred că asta contează neapărat, faptul că sunt în opoziție. Mie mi se pare că e un amatorism total dovedit de actualul guvern și o ipocrizie ridicată la rang de calitate, ca să spun așa, în comunicarea guvernului și în tot ceea ce fac de altfel. Mie mi se pare că tot ce au anunțat ei e de un populism ieșit din comun și care nu ajută în mod esențial
populația. Noi am venit cu alte propuneri și revin cu aceste propuneri de câte ori pot ca să înțeleagă oamenii că așa ar câștiga cel mai mult și vorbim de scăderea taxelor și impozitelor pe muncă, în primul rând. Trebuie să adică pentru cei și continuăm discuția peste câteva care minute, chiar fac ceva să vedem asta. Ce s-a întâmplat cu o fabrică de mașini unelte cu o istorie de 50 de ani care a trebuit să oprească producția. Despre ce fabrică este vorba? O să aflați un pic mai târziu când vom continua și discuțiile începute ceva mai devreme. Continuăm cu previziuni sumbre în ceea ce privește economia. Cursul euroleu va crește la peste 5 lei în următoarele 12 luni. Ce să vezi, ca să folosesc o expresie preferată de jurnaliști. Da, ne așteptam la asta. Inflație de 8%, creștere economică de doar 3% în 2022, arată un sondaj realizat de CFA România. Previziunile lor indică o rată medie a inflației de 8,03% pentru acest an, un maxim istoric de la inițierea sondajului CFA România și un deficit bugetar de 6,7%. Păi, eu aș spune că sunt optimiste aceste cifre. Pentru că dacă 0,02 inflația? Da, păi aveam 8,35 acum o lună. Și am depășit... Pe tot anul, exact. Pe tot anul. Asta înseamnă că va scădea. Pentru că acum suntem la... Vă aduceți aminte de domnul Căciu, ministrul finanțelor, care săptămâna trecută ne spunea fericit că inflația n-a ajuns să fie din două cifre și a doua zi, INS, dădea inflația de 10. Eu mă gândesc să nu fie prima cifră din cele două, să nu fie 2 în loc de 1. Că a fost 10,2 parcă. Dar eu din ce simt în piață, la firul ierbii, cum se spune. Hai că suntem în săptămâna mare, să fim un pic mai optimiști, că și realismul ăsta nu tot timpul face bine. Aveți perfectă dreptate și vreau să spun un lucru. Observ de câțiva ani că societatea românească nu mai iubește adevărul, ci doar minte-mă frumos. Păi nu, nu e adevărat, domnule Cojocaru. Mințiți când aveți argumente. Să spuneți, vorbiți adevărul când aveți argumente. Când nu, avem doar presupuneri, atâta păi nu, tot. Dar dacă observați, păi, dacă să ultimile că luni cu doi... a fost și un scandal cu domnul Băsescu, da? Adevăr sau minciună. Până la urmă a apărut adevărul. A mai interesat pe cineva adevărul? Nu e așa. Deci vreau să vă spun ceva. Apropo de chestiunile astea economice, sunt foarte mulți analiști care se contrazic. Wow. Mi-e foarte greu mie care... Eu sunt o persoană care nu sunt specialistă în asta, nu în economie. Și atunci mă uit spre cine? Mă uit spre cel care este un pesimist sau un realist? Că nu-mi dau seama care e termenul umană, potrivit. Natura umană, știți că speranța așa, mare dar ultima hai să este între cel care de-a lungul timpului a dovedit, absolut. Că rezultate. Să facă analize pertinente. Dumneavoastră dacă spuneți nu... că vă e teamă că o să fie cu doi în față. N-ați spus că așa va fi, dar nu. Fac studii, analize pe bursă. Cam tot ce am spus în septembrie s-a adeverit astăzi. A spus un lucru foarte interesant. Vă aduceți aminte că am mai discutat despre asta. Cei de la INS, când calculează inflația și vin cu aceste cifre, se raportează la toate produsele. Însă ar trebui făcut și un calcul raportat doar la produsele de bază, cele care sunt accesibile tuturor românilor. Da. Și atunci spunea domnul Coșea că am vedea că avem o inflație cam de 20%, nu de 8,3, 10,2 și așa mai departe. INS-ul ia decât datele care li se livrează, ca și Eurostat. Mie îmi place foarte tare să dezbat acest subiect, atâta doar că eu mă întorc, că am și eu o problemă la buzunarul omului. Fiecare simte chestiunea asta economică. Iar oamenii sunt pesimiști, din păcate. Am văzut că 77% dintre români cred că România se va confrunta în acest an cu o criză economică. Iar încrederea în liderii PSD, PNL, USR sau AUR... este destul de scăzută. Românii cred că aceștia nu pot gestiona așa cum ar trebui această criză economică. Tizul dumneavoastră de nume de familie, ca să zic așa, Dan Cojocaru, colegul nostru, Dan știe tot, da. Dan ne prezintă acum un material foarte bine documentat, ca de obicei de la Dan știe tot. Bine v-am găsit în pragul sărbătorilor de Paște, românii nu își pierd luciditatea. În proporție dominantă, suntem convinși că ne bate la ușă o mare criză economică. Până și domnul Câțu, în al cărui cap duduia economia până acum câteva luni, se teme azi și o declară public de un dezastru economic. Dar domnul Câțu e un politician, iar pentru politicieni nu băgăm niciodată mâna în foc. Suntem siguri însă, conform unui recent sondaj Avangard, că 77% dintre conaționali sunt siguri de venirea unei crize economice profunde. Cea mai mare povară invocată e legată de explozia prețurilor. Doar 14% dintre români își pun bazele în actualul premier că va putea gestiona criza. 13% îl văd capabil pe Marcel Ciolacu, dar semnificativ este faptul că 38% dintre români sunt convinși că niciunul dintre liderii politici nu este capabil să scoată țara din criză.
un pic mai mult de o treime dintre cei chestionați. Îl văd pe Klaus Iohannis implicându-se în rezolvarea urgențelor economice. O altă treime exclude acest lucru. Actuala coaliție încă se bucură de încrederea a 38% dintre votanți, ceea ce nu e rău deloc. Explozia fără precedent a prețurilor și a ratelor bancare îngrijorează aproximativ 90% dintre români. În ciuda scumpirilor la carburanți, 27% dintre români declară că circulă cu mașina la fel ca înainte, 20% spun că circulă mai puțin, 11% declară că evită deplasările lungi în țară, iar 11% dintre români susțin că folosesc mai mult acum transportul în comun. Ca să cităm un scriitor din anii 80, Ion Băieșu, de bine de rău încă n-o ducem rău. Adică încă ne mai descurcăm. Ce e greu, abia dacă îmi vine. Da, deci e foarte frumos a încheiat Dan Cojocaru, citându-l pe Ion Băieșu, de bine de rău încă n-o ducem rău. Adică încă ne mai descurcăm. Încă mai suportăm. Ce e greu, abia dacă îmi vine. Da, adică suportăm. Adică o să mergem la piață și o să cumpărăm aceleași produse, dar într-o cantitate mai mică. Da, corect. În faza corect. Asta suntem. Da. Dar tendința e de mult timp. Nu le negăm, nu le scoatem cu totul și cu totul din casa noastră, ci pur și simplu cumpărăm mai puțin. Și sunt absolut convinsă că asta se întâmplă în această săptămână sau până la finalul săptămânii și cu carnea de miel, despre care vorbeam că s-a scumpit foarte mult. Eu cred în continuare că oamenii înțeleg că există un simbolism legat de acest miel, că Paștele este sfânt pentru români în mod special și că își vor cumpăra, sau cel puțin oamenii pe care eu i-am întrebat sau care sunt cumva în jurul meu, își cumpără miel chiar și o bucățică. Paștele la 100 de grame era un editorial al unui economist pe care îl apreciez, Adrian Negrescu. Foarte frumos a sintetizat el acolo. Da, acum raportăm totul la 100 de grame. Mergem, cumpărăm 200-300 de grame de carne de miel și așa mai departe. Vă spun un secret. Cum putem noi să ajungem într-o criză alimentară când România aruncă peste 5.000 de tone de alimente în fiecare an? Deci noi facem risipă. În primul rând, trebuie să fim mai chipziți, cumpătați, mai grijuliți. De exemplu, în Israel era kibuțul, da? Puneam toți averile la un loc, adică sărăcia la un loc, nu averile, și făceam acel miel împreună. Haideți că cu timpul o să văd și eu că oamenii devin mai uniți, mai solidari unii cu alții. Băi, cumpărăm un miel. Alo, vecinii, îl împărțim? Nu e nevoie să se întâmple asta. Există deja în supermarket bucățele atâtica. Păi nu, dar vorbeam despre solidaritatea la români, să facem totul împreună. Își cumpără exact cât are nevoie. E drept că e situația, vă spun sincer, și eu am fost, mă trimite soția la cumpărături de câte ori ajung acasă, că asta este. Ea e directorul general în casă și da. Și vă spun sincer, am intrat în supermarket și eu m-am speriat de ce am văzut acolo. Îmi închipui cum se simte un om care trăiește din 1500 de lei, 1600 de lei pe lună. Este de-a dreptul, cum să vă zic, chiar te sperii. Și pentru oamenii ăștia este foarte greu. Ce tot spunem noi, ce spun eu, ce spun și colegii noștri, e că trebuie să le lăsăm mai mulți bani oamenilor în buzunar. Doar ei știu cum să-i cheltuiască. Singura soluție ca să ieșim din situația asta, că vorbeam mai devreme, telespectatorii nu știu, dar am vorbit ceva în pauza publicitară legat de prețurile la gaze, la petrol, la energie, transport în general. Și acolo soluția nu e plafonarea prețurilor, pentru că orice plafonare de preț într-o economie de piață duce la lipsa acelui produs din piață. Soluția este reducerea acelui preț și poți să o faci pentru că, spre exemplu, la combustibil, statul român ia undeva la 60% din prețul ăla pe care românul plătește la pompă. Și accize. Și ar putea... Păi din accize, și la energie. Zic. Și la energie tot pe acolo este. De statul român, căruia îi convine faptul că în acest moment românul dă mult mai mulți bani, s-ar putea peste două luni să zică, uitați, deficitul bugetar al României este mai mic decât a crescut și PIB-ul. Pot să vă dau mai mult, că 9,4% la pensie e mai mare. Dar tot românii plătesc chestia asta. În loc toate aceste accize, toate acestea supra-taxe care se plătesc pe anumite produse, că astea erau produse de unde totdeauna statele lumii, nu numai statul român, să nu ne înțeleagă cineva greșit, își trag banii dar mai mulți. Dar pot să vă dau un exemplu? Pot să reducă aceste taxe și TVA-ul. La care nu știu câți politicieni s-au gândit. Să lase banul să circule în economie. Și nu atâta timp cât energia și petrolul sunt mai ieftine la sursă, nici prețurile la alimente nu vor mai fi acolo. Tot vorbim despre reducerea accizelor. Cei care livrează gaze, da? Folosesc și curent electric în acest proces? Sigur. Bun. Curentul electric
trebuie să-l cumpere, nu? Da. Acel curent electric care în componența sa, în preț, are accize. Sigur. Deci odată dau acea acciză pentru curentul electric pe care îl folosesc pentru livrarea gazelor, producerea lor, extragerea lor și așa mai departe, după care vând gazele către populație și mai vine odată acciza de la gaze. Și TVA-ul la fel. Deci, și practic, la fel. Da, noi avem aici în această componentă a prețului la gaze așa este. De două ori accize, așa de două ori este. TVA. Perfectă dreptate, așa este. Întotdeauna urmărești traseul banilor, cine câștigă. Și spuneam din octombrie 2021. În afacerea asta statul câștigă. Cel sigur, mai mult. Statul păi și dacă statul câștigă, de ce tot spune că bugetul e limitat și nu poate da decât un voucher de 50 de euro odată păi la să nu mai luni? Dea voucher, să reducă taxele pe muncă și oamenii iau și mai mulți bani. Pentru că nu numai voucherul ăla mărit de 50 de euro pe lună, consumul pe reduce alimentare. Taxele pe muncă, pe salariu minim și oamenii balanța nu vor lua un voucher de 50 de euro, ci vor lua 700 de lei într-o lună. E o mică diferență. Sunt și astea inginerii financiare la nivel de guvern, dar nu pentru publicul larg. Inginerii, neinginerii, dar să facă cumva, să scadă prețurile. Lase banul să circule. Într-un mod firesc, exact, astfel nu să circulă banul, nu creează profit. Piață, iar oamenii să plătească mai puțin. Să vorbim un pic despre domnul Claudiu Năsui. Sigur. Colegul dumneavoastră de partid, fost ministru al economiei, deputat, nu? Este deputat domnul Năsui, dacă nu mă înșel. A spus un lucru foarte interesant și anume că salariul mediu de la stat, iată avem acum afișată declarația dânsului, a ajuns să fie cu 2768 de lei pe lună mai mare decât cel din privat. Potrivit acestuia, banii pentru acordarea acestor salarii vin din buzunarele contribuabililor, da, corect, și din împrumuturi, că ne împrumutăm într-un ritm alert și galopant, aș putea zice, ca să fac și un pleonasm. Deputatul subliniază că și în perioada pandemiei salariile de la stat au crescut, în condițiile în care PSD și PNL au foarte mult activ de partid angajat la stat, de aceea tot cresc salariile, spune fostul ministru al economiei. De altfel, Claudiu Năsui a afirmat că Parlamentul a adoptat noi creșteri de salarii la stat la ANCPI și au fost depuse amendamente pentru noi sporuri și creșteri de salarii la stat. Eu știu, că așa spun toți specialiștii, că mediul privat susține economia românească. Da, nu diferența, numai economia românească. Da. Economia să facem o diferență. 768 de lei. Și sunt și funcționari publici, de exemplu, la NPC, care au salarii sub 2000 de ron. Doar 2768 de lei reprezintă doar diferența dintre salariul mediu din privat și cel de la sunt stat. Sunt și domenii la stat. Adică aproape un salariu mediu pe economie, aproape. Vorbea de salariul mediu, salariul mediu brut. Sunt convins că nu este salariul mediu pe AFS, ANR, pe bugetari, în mediu bugetar. Este clar, în ultimii ani așa s-a întâmplat. Încă de acum vreo 4-5 ani de când PSD-ul a crescut salariile bugetarilor foarte mult, uitând că există și alte categorii sociale în țara asta. Din păcate, cum spre deosebire de alte țări din lumea asta, țări care funcționează mai bine decât funcționează România, cel puțin din punct de vedere economic, unde salariile din mediul privat sunt mai mari decât salariile de la stat. La stat, cei ce lucrează la stat preferă pentru stabilitate să lucreze la stat, dar salariile din mediul privat sunt mai mari. Uite că în România e exact invers. E o anomalie economică, este foarte clar că ceva nu este în regulă cu asta, dar vă spun sincer că din postura noastră de oameni aflați în opoziție, de politicieni aflați în opoziție, în afară de a atrage atenția și de a încerca să trecem câteva legi prin Parlament care de regulă nu vor trece pentru că majoritatea va vota împotriva lor, altceva e mai greu să faci. Asta este situația în acest moment. Claudiu Năsui are dreptate. Salariul la stat este mai mare în acest moment și din păcate, suma pe care a spus-o este una uriașă. Dacă stăm peste să ne 500 raportăm, de euro. 500, da, dacă e să ne raportăm la venitul mediu al unui român, ori nu este în regulă că se întâmplă așa ceva, pentru că, până la urmă, mediul privat susține tot ce se întâmplă într-o țară, e singurul care produce plus valoare în orice țară din lumea asta, nu numai în România, și în momentul în care vrei să aplici politici sociale performante, să-i ajuți pe cei care sunt în nevoie, ai nevoie de bani. Banii ăștia ți-i produce tot mediul privat și atunci mediul privat trebuie încurajat să producă cât mai mulți bani pentru ca tu, la rândul tău, să poți să-i ajuți pe cei care sunt în nevoie. Mult eu mai eficient. Ascult de vreo 10 ani asta cu restructurarea aparatului bugetar. Dar care vă spun, tot mai sunt și bugetari care au salarii mici și ar trebui totuși făcut un echilibru și să mulțesc. Deci a ajuns așa un vis, fă-mă mamă, bugetar. E
Plus că legea funcționarului public, nu cred că dacă a dat examen și a intrat pe un post, nu-l mai scos de acolo până... Foarte greu. Dacă faci... Fac managerii și directorii deci acum 2 ani la Ministerul Agriculturii erau 700 de angajați numai la, aici, la piața universității. După 2 ani ajunseseră la 739. Cred că domnul ministru Chesnoi acum se gândește cum să schimbe organigrama, să restructureze. Și încă o chestie, idee foarte faină. Am văzut ieri că nu toate instituțiile statului vor să se digitalizeze, să-și pună informația în col. Oare de ce? Deci câți angajați spuneți că are Ministerul Agriculturii doar acolo în centru de piața Rosetti? La Universitate 739. Și să mă gândeam că o televiziune de știri în țara asta are... Păi la nivel de țară, cu toate agențiile și astea, sunt vreo 15.000. Nici nu vreau să mai îmbat capul. Nu înțeleg de ce s-a mai mare. Să știți că, poate ați observat că anul acesta vor crește. Nu, va crește numărul angajaților la stat. Va crește numărul. Dar de ce nu aveți același discurs ca la începutul emisiunii când spuneați da, de ce nu sunt prețurile mari? Noi avem venituri. Păi spuneți așa și cu asta. Nu bugetarii au salarii mari. Cei de la privat au salarii mici și nu sunt încurajați cei din privat să... Noi avem în funcție de puterea de plata patronului și a profitului pe care are. Și acum să vă spun tot o informație. Industria alimentară, nu doar a mea, nu a avut niciodată marja de profit mai mare de 5%. Între 2 și 5%. Acum suntem la 0. Le mulțumesc foarte mult, domnilor Dorin Cojocaru și Nicu Fălcoi, pentru că au fost alături de noi aici la Raport Special. Vă mai aștept în dățile viitoare.